Gata? Mhm. Deci. Nu mai mult. Da, ce cu tine? Nu stai. Ce ți-ai chinuit tu? Filmezi? A. Ioi. Stai că am picat. Dar urcă-te pe țeavă. Nu, vezi că poți și fără scaun. Stai că mă urc încă ăsta din copac și te filmezi aici. Gata, hai. Dar nu pot. Hai, traversează. Ce să fac? Să traversezi bara. Ai, ce caut. Ce febră musculară am pe mâine. Da, febră musculară dintre atâta, mă. Stai tu cu tu. Ioi. Hai că după aia traversez și eu. Era să cad. Zici că ești ceva vierme. E bine. E foarte bine, încă un pic. O, du-te. Gata. Da, e foarte bine. Vezi cum te lași jos să nu pici. Îți lângă ba. Ai, Ce ai zis? Mă. ce? O să scot în jurătura de mult, dar nu du-te. Nu mai fi asta. No, hai.